cam bate vântul. Este vorba de un cais Big Red. Îl cam întoarce așa într-o parte, îl strâmbă. Se vede că tendința de acolo bate vântul și deși suntem în luna iunie, trebuie să-i fac niște tăieri în verde, pentru că e plantat anul trecut în primăvară și a crescut destul de mult. Îl tot bate vântul și îl năucește, îl întoarce, îl strâmbă, îl curbează. Atunci, având creșteri de peste 75 cm, deci au un metru și ceva, se vede, da? Aici, până în vârf, trebuie să-i fac niște tăieri de orientare, de conducere a coroanei. Uite cum îl bate vântul și mi-l rupe, mi-l îndoaie, În primul rând, o să las așa cam în antebraț. Aici am deja o creștere laterală. Se vede. Am să tai deasupra ei sub următorul mugur. Da? Deci n-am tăiat chiar la iner. Am lăsat puțin. Porțiunea respectivă se va cicatriza și apoi am să tai de aici. Acum caut în jurul lui, adică la celelalte șarpante, același lucru. Dar înainte de toate am să aerisesc interiorul. Aici este o creștere din interior și o să las undeva la, să zicem, 7-10 cm. Da? Deci de aici până aici. Se vede că aceste creșteri care le-am eliminat sunt destul de lungi, sunt peste cam 50 cm am tăiat. Și aici e lungimea unui antebraț, nu? Deci de aici, antebrațul mai e până aici. Mai mult decât un antebraț, adică un 45-50. M-am folosit de treaba asta, de această creștere, ca să deviez pe ea, natural. În interior ce mai am? Mai am aici una foarte puternică. Și atunci o să tai și pe asta undeva la... Asta are 1 metru deja, aproape 1 metru. Se vede că e mare. Și am tăiat aici creșterea, am lăsat un ciot mai mediu, nu foarte scurt, la 2 cm jumătate, nu foarte lung, pe care probabil că e posibil să se producă timpul acestei vermunguri de rod aici și să rodească în al doilea an de la plantare. Asta este primul an de la plantare. Am trecut a fost primul și anul acesta este al doilea. Mai departe, mai am ceva în interior? Mai am. Păi o am pe asta, care se duce frumos în exterior și se întretaie cu asta. Aici este un X. Da? Mergem pe partea asta să vedem mai bine. Ia să vedem cum vine pomișorul nostru. Păi aici am nevoie să se ducă, am nevoie și în partea asta. De unde am condiții mai bune? Păi aici ar fi o șarpantă. Asta ar fi una din șarpante, asta ar fi a doua cea mai dominantă și a treia sau a treia cea mai dominantă. Asta mi asigură aici și aici. Nu știu cum să fac. Până mă hotărăsc, am să găsesc înălțimea aproximativ la mugur exterior egală cu cea de aici. Aici ar fi. Da? Aici cu aici. În partea stângă aici ar fi aici. Da? Deja caisul nu arată altfel. Cais Big Red de la Agrodenmar. Toată lumea spune că nu e bună. Nu știu, eu am nimerit bine de data asta, probabil. Toată lumea spune că se înțepar, că nu e firmă serioasă. Mai departe. Creșterea asta, dacă ar fi să o lăsăm la înălțimea apropiată de aici, aproximativ, ar fi undeva în exterior, aici,
sau aici. Pentru că unghiul nu este mare, este un unghi mai plăcut. Este un unghi mai plăcut față de orizontală, verticală, față de celălalt. Poți să o tai și mai sus și mai jos, dar mai sus poți să o tai pentru că atunci când avem o creștere foarte verticală și o tai mai sus, nu se va duce foarte tare sus, dar când o tai jos de tot, e destul de rău. Comparativ, o creștere cu un unghi mai plăcut, mai mare față de verticală, aia poți să o tai mai sus, că nu o să aibă creștere foarte mare. Deci tot ce e vertical e cu creștere serioasă, cu creștere puternică. Și acum să ne hotărâm aici cu ce vrem să umplem. Dacă o lăsăm pe asta din dreapta, umplu locul destul de bine. Dacă o elimin pe asta de aici, umplu locul destul de bine. Ce mă avantajează? Că aici am viță de vie, tocmai am altoit-o în trecut și are și strugurei. Am improvizat eu momentan anul ăsta ceva. Dacă vin aici cu creșterea, mă duc spre vița de vie. Vița de vie se va duce stânga și dreapta. Adică în partea stângă și partea dreaptă o să aibă struguri și frunze. Pe mijloc o să aibă mai puțin față de axul principal. Și aș putea să vin cu treaba asta de aici, cu creșterea de aici. În partea aceasta mă depărtez, am cel puțin un metru, jumate, 2 de la vie și am să mă duc undeva aici și o să intru în vie. Mai ales că acolo este o altă viță de vie pe care o să o altoiesc. Acum am legat-o și o las să ajungă la diametru care trebuie și dacă am ocazie o altoiesc. Și atunci prefer să vin aici, în paralel, cu vița de vie. Hai să le tai pe amândouă la înălțimea la care mi-ar conveni și să vedem. Asta ar trebui să nici nu o tai, că e aproape la aceeași înălțime. Și asta de aici ar trebui tăiată undeva la aici. Deci dacă le las, acum nu le mai bate vântul atât de tare. Deși le bate vântul, nu le mai bate atât de tare. Caisul nostru arată cam așa. Ciuntit, tăiat cu tăieri în verde. Tăieri de conducere a coroanei. Și atunci aș putea să o las pe asta, să nu tai deloc, nici la vârf. Aș putea să o stimulez prin tăiere și în funcție de creșterile care urmează să mă hotărăsc cu care umplu eu coroana. Aici e ce am tăiat. Și restul nu cred că trebuie tăiate. Mă aștept aici. Din primul, al doilea, al treilea, din primul sau următorii doi, al doilea sau poate și al doilea și al treilea, să am o creștere undeva în exterior, că mă interesează exteriorul. De multe ori când tai aici, ăsta se usucă, se poate întâmpla să se usuce și să crească de aici, în interior. Vom vedea. Aici, deja am creștere și toată energia se va duce pe această ramură care se va ridica spre lumină. Și acum nu mai are concurență și nu are de ce să da tendințe de a se ridica spre lumină. Aici am ceva în interior, creșterea asta de aici, care pot să o ponderez. Astea două le pot pondera undeva la un cep destul de lung, 10 cm. Odată, se vede, față de farfecă. Și aici la fel, un 10 cm. Și mă aștept să dea ceva de aici în continuare, în exterior, cât mai în exterior. Dacă dă bine, dacă nu, nu e nicio problemă. Cepul respectiv este posibil să genereze munguri de rod în timpul acestui an. Da? Că tăia vara și tăierile astea în verde generează. Aici, pe interior, tot îmi face umbră. Deci, față de creșterea pe orizontală sau oblic, orizontal-oblic, am aici creștere verticală în interior. Și o tai foarte, foarte scurt, o tai la 2 cm jumătate aici. Adică tot las. Asta la fel.
Pentru ce să o las? Nu vreau să tai nici la inel, atunci o tai foarte, foarte scurt. Aici o tai. Este asta destul de rezistent ca la boli și dăunători, pentru că l-am stropit, dar față de altele rezistă la ploaie. Asta de aici, mică, una cu încurcata, am tăiat-o foarte scurt. Asta la fel, n-am nevoie de creștere interior, decât dacă îmi generează și niște fructe. Vom vedea. Asta la fel. Asta la fel. Deci foarte, foarte scurt aici. Asta la fel. Asta la fel. Asta la fel. Și toate creșterile din interior vor face umbră dacă au lumină și vor crește. Și atunci încerc să las un cep foarte scurt. Atunci în interior. Scurt, scurt, scurt. Să fac și lumină. Tot ce e într-un veu, la fel. În acest veu, creștere pe care o scurtez, nu mă deranjează. Aici este în interior, în acest veu, și pot să fac aici un cep mai lung, să zicem așa. Are 5 cm, 6 cm. Aici am două creșteri, una și a doua. Una, cea din exterior, că e prea oblică, o tai la cep scurt de tot. Ca să o las numai pe asta, să nu mai concureze. Să nu mai concureze cele două, că amândouă erau subțirele. Aici ăsta vine în mine, în exterior. O să scurtez. Nu-mi place să vină în mine, să mă lovesc, să-mi intre în ochi. Scurt. Aici la fel. Am o creștere în exterior, să sperăm că se ridică asta. Dacă se ridică unde trebuie și nu intru cu burtania, este ok și o să o las. Aici este una foarte în jos, orizontală sau chiar orientată în jos, și astea le scurtez tot așa la foarte scurt. Da? Mai am aici ceva foarte scurt aici. Asta la fel intră în mine. Nu vreau să intre. Aici am o altă creștere. Dacă asta pleacă, să o curăț aici, e foarte bine. Dacă nu, nu e nicio problemă. Ar mai fi una aici. Asta. Uite aici. Adică la 5 cm. E orientată oblic și poate dă ceva de aici. Cam asta e caietul meu. Și să vedem ce iese din el. Cum va arăta peste ceva timp. Totuși asta mă deranjează, că e așa de lungă și nu am făcut tăiere. Și asta e undeva aici. O să vedem dacă se întretaie astea două, ce se întâmplă, la care renunț. Deocamdată renunț la niciuna. Deci cam asta e caisul. Așa arată. Și ce este acolo am tăiat și este aici. Asta nu-s bălării, sunt sovuri. Tufe de sovuri pe care o să recoltez. Cam asta a fost tăierea în verde și cam asta e caisul. Vedem peste o lună.